Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire din momentul în care tu vezi această citire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de analiză, te invit cu drag doar pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aplicația e gratuită pentru toată lumea. Hai să vedem așadar mesaje. A început citirea. Și foarte misterioasă, secretoasă în această perioadă. Foarte mult mister. Eremitul 10 de monede, turnul. Este ca un moment de conștientizare aici pe care îl ai privind casa, familia, privind banii, privind ideea de casă, de familie, de stabilitate. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Fecioară. Poate chiar un eveniment neprevăzut care are loc în jurul tău și despre care îți povestește o persoană mai matură. Este o persoană care are o experiență de viață, cineva care vede lucrurile foarte clar. Dar unii parcă ați primit o veste recent legată de o casă, o moștenire, o sumă de bani. Este și un moment în care te afli așa într-o perioadă de sfârșit. Da? Începi să-ți dai seama ce este valoros pentru tine în viață. Pentru tine avem Marea Preoteasă, deci ești într-un moment în care fie nu comunici foarte mult, studiezi o anumită situație, o anumită persoană. Marea Preoteasă poate să însemne și faptul că știi foarte multe lucruri despre o situație, doar că momentan nu vrei să comunici. Alții parcă aveți niște activități pe care le faceți în secret. Hai să vedem Marea Preoteasă. Un suspin. Deci e ca și cum ai o durere în suflet pe care nu o zici. Și poate e ceva legat de un copil, de o problemă de sănătate a cuiva, un mod imatur prin care cineva acționează, falsitatea unei persoane, pentru că văd clar și acest aspect. E cineva care parcă se joacă așa cu sentimentele tale. Hai să vedem încă o carte pentru tine. Un bărbat matur, deci poate are legătură cu un bărbat matur din viața ta, poate în legătură cu persoana aceasta ești așa într-o stare de confuzie sau simți nevoia să te izolezi, simți nevoia să nu comunici. E ca și cum zici, băi, dar nu mă simt suficient apreciat, nu mă simt suficient iubit. E parcă vă gândiți foarte mult la dragoste aici. Pentru casă avem 3 de monede. Deci împreună cu două persoane văd că lucrezi la ceva. Pentru alții este despre a vă aranja casa, despre a studia o anumită problemă privind casa, familia. Ai oameni aproape de tine, dar nu văd mulți oameni. Mai degrabă sunt puține persoane care îți sunt alături. Hai să mai vedem o carte pentru casă. Niște vești care pot apărea de la drum lung sau poate chiar te interesezi de ceva anume pe un termen foarte lung. O discuție pe care o ai cu cineva drag ție, mai văd aici, și are legătură cu o eliberare. Da? Pentru alții parcă așteptați pe cineva să vă vină în vizită. Sau căutați o soluție pentru a vă elibera de ceva anume. Poate să fie și o relație toxică pentru unii. În curând, Împăratul, o legătură cu zodia Berbec. În curând, aici poți să intri în contact cu o persoană cu autoritate asupra ta. Poate să fie partenerul, tatăl, șeful. Unii poate intrați în contact, poate și cu o instituție publică. Împăratul, oricum ar fi aici, să știi că vorbește și despre cineva care ia atitudine.
Este o persoană matură, sigură pe ea, încăpățânată. Melancolie și consolare. Un bărbat aici important care poate este într-o stare așa de melancolie, adică de supărare, visează cu ochii deschiși la ceva anume. Poate persoana asta e supărată și vine la tine să caute alinare. Cineva care are un blocaj în dragoste, un blocaj pe suflet. Unii puteți să auziți și despre o problemă într-un cuplu sau poate să reprezinte aici și o întâlnire pe care o ai cu o persoană importantă din viața ta și niște discuții importante. Uite, e ceva legat de un copil, e ceva legat de o nouă persoană, e ceva legat de o atitudine imatură pe care cineva o are. În viitor avem 4 de spade. Deci un moment aici în care te odihnești, te relaxezi, poate ți iei o pauză. Niște vești aici văd eu care pe tine te pun pe gânduri. Hai să vedem, 4 de spade. Este o speranță mare pe care o vei avea în urma unei scrisori, în urma unei vești. Avem Doctor și Constanță. Deci poate să fie vorba despre o veste care apare în legătură cu o problemă de sănătate sau poate are legătură cu faptul că cineva se află în așteptarea unei vești importante, se află în așteptarea unor decizii importante. Avem iubire, noroc, reuniune. Poate să fie pentru unii și o veste bună, care vine de undeva, de la o instituție sau de la cineva care stă în pat sau cineva care stă mult în casă. Și poate are legătură și cu bani. Ce nu știi tu, regele de spade, un inamic pentru unii. Regele de spade poate să însemne și o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Tu nu știi aici despre o persoană care are niște planuri foarte bine puse la punct. Omul ăsta știe foarte bine ce își dorește. Poate să fie și cineva care are niște activități așa care sunt ascunse cumva de tine. Dar văd aici clar un personaj rece, detașat, un personaj care nu are foarte multe emoții. Poate este o persoană care, știu eu, se ocupă aici cu niște activități foarte ciudate în jurul tău. Mai avem încă o femeie. Deci poate e un bărbat aici care se sfătuiește cu 2 femei. Sau poate să fie cineva care joacă la 2 capete. Poate să fie și asta. Inamic și falsitate. Deci e clar aici, e cineva care e cam fals, da? Nu e foarte sincer cu tine sau în situația aceasta. Poate să fie aici și o persoană care știe niște lucruri, doar că nu vrea să ți le spună. Uite, e o întâlnire pe care omul ăsta a avut-o sau o are, poate cu o femeie care are probleme, care e supărată sau poate omul ăsta e disperat în legătură cu o situație complicată în care se află. Dar vezi tu că e și cineva care își face tot felul de gânduri, de planuri, da? Își face tot felul de scenarii în mintea sa, care nu toate sunt reale, dar sunt scenarii foarte dure din ce văd eu. Hai să vedem ce nu știi tu.
Avem judecata și furia. Deci cineva care poate are niște probleme cu actele sau este cineva care are probleme cu legea în general. Mai poate să însemne că tu nu știi aici despre faptul că această persoană, acest bărbat, consideră că îi se face o nedreptate. Se pare ceva nedrept. Avem dorință și boală. Deci cineva care are o dorință foarte, foarte mare aici. Persoana aceasta parcă e în stare de orice pentru ceva care își dorește. Avem noroc, copil și nu apare ideea asta de copil, adică noi începuturi. Poate e o persoană imatură, poate este o persoană naivă. Mai poate să însemne și cineva care este foarte imatur din punct de vedere emoțional. O bucurie neașteptată avem aici. Deci cineva care a primit o vizită pe neașteptate. Hai să vedem, uite, pe neașteptate 5 de cupe. Cineva care e căzut în genunchi și care plânge după ceva din trecut sau după niște cupe care s-au dărmat, după ceva ce a făcut. Deci poate să fie o persoană care are niște regrete aici. Hai să vedem. Cineva care e rănit în mândrie, în orgoliu. Este o persoană căreia îi pare rău după ceva. Uite, din nou a ieșit copilul ăsta. Poate are legătură cu o persoană mai tânără, cu un nou început. Cineva regretă foarte mult ceva anume. Uite, o scrisoare pe care o primești, da? O veste care apare. Și care poate are legătură și cu o sumă de bani pentru unii dintre voi. Uite, cineva îți dă o veste privind o pierdere sau primești o veste privind o închidere, privind o pierdere a unei situații, a unei relații, o pierdere emoțională mai poate să fie. Doar că văd și o falsitate aici. Sau cuiva îi pare rău după o falsitate. Doar că vedeți voi, pierderea asta văd eu că e norocoasă. Și avem din nou ideea de copil. Ce o să te mire? 7 de spade, o persoană vicleană, cineva care minte, o persoană care trădează. Uite, o persoană cu o problemă de sănătate aici. Avem o scrisoare, inamica, disperarea, văduvul. Deci poate aici primești o veste surpriză și asta o să te mire privind o problemă foarte mare pe care cineva o are. Da? Și e cineva care e foarte gânditor și care nu știe ce să facă în situația asta. Un sfârșit. Aici o să te mire o veste de sfârșit. Și e cineva care e dezamăgit de situația aceasta. Poate pentru unii are legătură, uite, cu un triunghi amoros sau cu o problemă mare pe care cineva o are. Poate să fie un personaj care rămâne foarte surprins de această închidere, de această pierdere. Ce o să te mire? Avem un inamic spre casa ta sau cineva care se informează în legătură cu familia ta, casa ta. Și avem dragoste. Aici pot fi niște vești importante care vin la o zi mare, la o zi sfântă și au legătură cu un drum. Sau poate veștile astea țin de o persoană cu autoritate asupra ta sau o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Asta văd eu foarte clar.
Și e clar aici vorba despre un bărbat. Un bărbat, da? Și avem aici clar, uite, din nou copilul și cufărul. Deci poate să fie un nou început din punct de vedere financiar sau poate să fie vorba despre un copil la propriu, că tot apare mesajul ăsta de nu știu cât timp. Avem un blocaj, piedici, cununie, relație și persoană plăcută. Deci e cineva care are niște piedici, care are niște blocaje într-o relație, într-o colaborare. Un conflict într-o casă mai avem. Cadou, lacrimi și întâlnire. O persoană, uite, care vine cu un cadou către tine și e înlăcrimată. Avem noroc, tranziție, schimbare. Totuși, această problemă văd eu că este norocoasă și cumva aduce schimbarea. Este un moment aici, simt eu, foarte emoționant. Foarte, foarte emoționant. Avem o veste bună și un bărbat în vârstă. Intrigi între femei, proces și judecată. Bucurie de departe. Întrebat ce o să te mire și avem proces și judecată și boală. Deci o nedreptate, poate, sau o problemă legală, o problemă pe care cineva o are aici. Fie legată de o hotărâre, fie o decizie legată de o boală, mai poate să fie. Dar uite, are legătură cu un sfârșit oficial. Simt eu aici că pentru unii dintre voi e ca și cum se umple paharul. Avem o moștenire, o sumă de bani, un bărbat matur, stabilitate, creștere, deci e o persoană hotărâtă, oportunități, casă și succes. Este o hotărâre în legătură cu o casă sau în legătură cu o plecare. Și e cu succes. Și avem aici angajament, mireasă, supărare, soție, gelozie. Libertate, acțiune și supraviețuire. Poate să fie cineva care fuge dintr-un conflict. Sau acest conflict poate să aducă eliberare. Poate să aducă un moment de conștientizare pentru cineva, cum că o situație e destul de complicată, e destul de agitată și atunci trebuie să meargă într-o anumită direcție. Un sfârșit și un nou început. Avem control, schimbare. Și cineva ia atitudine aici. Da? Mai poate să însemne și lipsa controlului într-o situație. Ca și cum cineva pierde controlul și atunci apare eliberarea. Pentru că văd aici, uite, că răsare soarele. Lucrurile încep să se miște. Doar că lucrurile se pot mișca în urma unor vești care apar de la un inamic sau de la o inamică. Poate să fie o femeie. Deci se umple paharul, asta e clar. Mai vreau o carte. Aici sunt niște factori religioși, da, care cumva împiedică relația sau pot fi niște principii de viață care nu sunt comune. Avem așa un flirt și un suflet pereche.
Poate ai tu niște idei preconcepute legate de un flirt, legate de ideea de relație. Pauză, este timpul să te deconectezi de lume, da? Și îngerii zic să faci eforturi, da? Poate e cineva care din contră vrea să facă eforturi privind această pauză care e între voi, privind această hotărâre importantă. Și avem chimie, atracție. Și uite, din nou, ideea de separare. Unii poate auziți de cineva din jurul vostru că trece printr-un moment complicat. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile. Dar cei care ați rămas alături până la final, mai primiți mesaje bonus din acest oracol. Avem aici o relație toxică, da? O karmă foarte puternică, o regină de gheață, o femeie care e foarte rațională, poate este o femeie mai dură, mai rece, și avem aici alegere, da? Sau relație încurcată. Poate tu ai de ales între două lucruri, între profesional-personal, între două persoane. Avem așa o femeie matură, o femeie din înalta societate, o relație deschisă, fără angajamente sau și mai avem și o femeie cu părul deschis la culoare. Deci poate e vorba de o întâlnire cu o prietenă, poate tu te întâlnești foarte rar cu prietena asta, poate aveți viziuni diferite, vedeți lucrurile diferit. Și mai avem aici așa, o iubire adevărată, o iubire pură și o femeie tânără sau o femeie care îi place să se aranjeze. Pentru că e o întâlnire aici. Ce o să te mire? Aici avem așa, o persoană lipsită de potențial, o persoană timidă, da? Și avem petrecere, distracție. Cadou. Ceva din trecut care se repetă, văd eu. Deci, e ceva din trecut care se repetă, doar că eu simt aici că e ca și cum s-a umplut paharul, ceva a ajuns la un sfârșit, ceva a ajuns la o limită la care nu se mai poate. E vorba de niște bârfe, da, care sunt auzite sau niște vorbe ciudate. Avem aici familie, grup, o femeie brunetă și un bărbat brunet. Da? Deci două persoane care seamănă. Foarte încurcată e chestia asta. Dragilor, acestea au fost previziunile. Vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.